Seria Regăsirea puterii interioare. Capitolul Când îți regăsești puterea interioară. Episodul 5. Puterea liniștită de a fi tu. Există o formă de putere care nu seamănă cu nimic din ceea ce ai crezut că este putere. Nu este vizibilă, nu este zgomotoasă, nu este demonstrativă. Nu vine cu afirmații puternice, nu vine cu nevoia de a fi văzut. Este liniștită. Și pentru mult timp, poate că nici nu ai recunoscut-o ca fiind putere, pentru că ai fost învățat altceva, că puterea înseamnă să reziști, să lupți, să controlezi, să nu fii afectat. Dar pe măsură ce ai trecut prin tot acest proces, ai început să vezi altfel. Ai început să vezi că adevărata putere nu este în a nu simți, ci în a simți, fără să te pierzi. Nu este în a controla tot, ci în a rămâne prezent chiar și atunci când nu controlezi. Nu este în a demonstra cine ești, ci în a nu mai avea nevoie să demonstrezi. Și încet apare o schimbare, nu spectaculoasă, nu vizibilă pentru ceilalți, dar profundă pentru tine. Nu mai reacționezi la fel, nu mai intri în aceleași dinamici, nu mai simți nevoia să explici sau să convingi, nu mai simți nevoia să ascunzi trecutul sau să joci un rol. Nu pentru că ai devenit indiferent, ci pentru că ai devenit stabil în tine. Și această stabilitate este diferită de orice ai cunoscut. Nu depinde de ceilalți, nu depinde de cum ești perceput, nu depinde de ceea ce primești sau nu primești. Este acolo, indiferent de context. Și din acest loc, viața începe să curgă diferit. Nu mai alegi din grabă, nu mai alegi din teamă, nu mai alegi din lipsă. Nu mai alegi pentru că dă bine. Alegi din claritate. Și uneori asta înseamnă să pleci. Alteori să rămâi. Dar niciodată să te pierzi. Pentru că aceasta este cea mai profundă schimbare. Nu în ceea ce faci, ci în ceea ce nu mai faci. Nu te mai abandonezi, nu te mai explici excesiv, nu mai încerci să fii înțeles cu orice preț. Nu te mai pierzi încercând să păstrezi pe cineva. Și în același timp, nu te închizi. Rămâi deschis, rămâi prezent, rămâi capabil să simți, să fii vulnerabil, să fii tu. Și poate că aceasta este forma cea mai matură de libertate. Nu libertatea de a face orice, ci libertatea de a fi tu, în orice context, fără frică, fără rușine, fără nevoia de a fi altcineva. Și în acest punct nu mai este nimic de demonstrat, nu mai este nimic de atins, nu mai este nimic de devenit, pentru că nu ai ajuns undeva, te-ai întors la tine. Și în această întoarcere apare o liniște care nu mai depinde de nimic, nu pentru că viața este perfectă, ci pentru că tu ești în tine. Și asta este suficient.